Iar m-am luat de băutură, să nu-i dau vreo două în gură, că degeaba e frumoasă dacă e tare păguboasă. Și mă învăț să nu mă doară, că iar m-am certat aseară, m-am certat cu proastă iară. O trimit la măs acasă, vreau să scape păguboasă, că am vândut nebuna tot din casă. Tot ce-am cumpărat în rate i-am vândut prosta pe toate. Nu mai văd nici șifonierul, mi-a vândut și frigiderul. Și mă învăț să